Am votat în Camera Deputaților împreună cu o largă majoritate, așa cum am spus încă de la preluarea mandatului de Ministru al Energiei, că doresc o largă majoritate, o majoritate mai mare decât coaliția de guvernare, și astăzi am avut în Camera Deputaților un vot amplu, un vot mare pentru legea offshore. Este poate un pas, cel mai important pas care îl facem către independența energetică. Practic putem spune că odată cu începerea investițiilor în Marea Neagră, România va deveni independentă energetic. Vom produce gaze naturale mai mult decât consumăm, iar surplusul de gaze naturale poate fi livrat în afara țării și România poate să devină un furnizor de securitate energetică regională. Legea aduce stabilitate și predictibilitate, un regim fiscal prietenos și sunt convins că va ajuta investitorii să ia decizia de investiție. Mai mult, protejează interesele naționale ale României. În caz de criză energetică putem interveni și redirecționa gaze către consumul intern și, de asemenea, impune un control asupra contractelor bilaterale, în sensul că autoritatea a rezervelor statului poate interveni și poate cumpăra gaze naturale la același preț cu care îl cumpără operatorii din contractele bilaterale. Eu cred că este o lege în care atât statul cât și investitorii au de câștigat și mă aștept și ne așteptăm ca deciziile de investiție să poată fi luate. Cât ar putea câștiga România în cazul acestor contracte bilaterale dacă toate companiile decid să mențină un preț sub 85 de lei metru cubic? Nu plecați de la principiul că companiile vor vinde sub prețul pieței. Dacă prețul pieței va ajunge acolo, și nu întrevăd prea curând acest lucru, evident că se vor vinde la prețul pieței care va fi la acea dată. Eu cred că sub preț de cost nu se va vinde absolut, nu va vinde nimeni absolut niciodată. Eu plec de la principiul bunei credințe a tuturor. Deci eu cred că România va avea foarte mult de câștigat odată ce vom deveni independenți. O estimare concretă aveți? Adică, nu știu, câteva miliarde, sute de milioane pe care le-ar putea câștiga România de aici? România câștigă din redevență, care este undeva la 13%, din impozitul pe venitul suplimentar. România câștigă din impozitul pe profit al companiilor. România câștigă din numărul de locuri de muncă care au fost create, care se vor crea, din TVA. România câștigă, bugetul statului câștigă din impozitul pe forța de muncă și cred că cel mai important lucru, România devine independentă energetic și nu mai avem problemele de aprovizionare cu gaze naturale. România crește capacitatea de producție a gazelor naturale, dar sunt localități precum Drobeta Turnu Severin, Orșova, înțeleg, unde nu există aproape rețeaua pentru gaze. Cum rezolvați această problemă? În Drobeta Turnu Severin există o rețea de gaze naturale. Din păcate, este un investitor privat mic care trebuia să finalizeze din 2008. Nu a finalizat, este un contract de concesiune cu primăria Drobeta Turnu Severin. Acel investitor este într-o negociere cu Romgaz pentru a vinde rețeaua de gaze naturale și în momentul când vom avea un investitor serios, atunci, evident, încălzirea municipiului Drobeta Turnu Severin va fi rezolvată și eu sper că în cel mai scurt timp. Referitor la Orșova, Orșova este, cred că, singurul municipiu care a fost decuplat de la energia centralizată, încă cred că de 15 ani. Conducta de la Prunișor, Drobeta Turnu Severin, Jupa, Caransebeș, practic trece pe lângă municipiul Roșia, Transgaz pe lângă municipiul Orșova. Ne așteptăm de la Transgaz să solicite autorizația de construcție în perioada imediat următoare. Sunt în fazele de finalizare a proiectului și să demareze construcția acestei conducte magistrale care închide bucla de sud-vest a Brua și practic vom avea gaze naturale la intrare în Orșova și evident după aceea Orșova își poate rezolva problema. Domnule ministru, ieri în Comisia de Buget și de Industrie a fost un incident pe care l-ați avut cu președintele AUR. Voiam să vă întreb care mai este stadiul acelei plângeri pe care ați făcut-o la parchet și ce faceți în privința hărțuirilor. Acum, dumneavoastră vedeți, eu merg înainte pe drumul independenței energetice a României și am afirmat că atât timp cât trompetele Rusiei se agită rău de tot, înseamnă că mergem în direcția bună. Parchetul probabil că își face treaba în acel dosar. Mai multe nu avem ce să facem. Evident că lucrurile, sunt convins că Dar vă simțiți hărțuiți în continuare? Este evident, toată lumea vede. Vă ascundeți pe holurile Parlamentului? Nimeni nu se ascunde pe holurile Parlamentului, nimeni n-a încercat, nu s-a lăsat intimidat niciun coleg de-al meu de ceea ce face dumnealui și sunt convins că votul de astăzi a arătat
că orice ar face, România merge înainte pe drumul independenței energetice. Nu cunosc acest. Luați în calcul să mai Turbinca, depuneți Iuri, i-ați spus asta în plen. Ce ați vrut să spuneți cu... Cred că toată lumea știe povestea lui Ion Ce- lui eu nu Ion știu. Creangă, iar Iuri, de exemplu, este numele de George în limba rusă. Domnule ministru, la nivelul Uniunii Europene se discută despre plafonarea prețului la gaze, se va lua decizia poate chiar astăzi despre acea directivă de a umple depozitele la o capacitate de 80% de gaze. Asupra României cum se reflectă aceste decizii? Nu cred că avem probleme cu asigurarea unui stoc de 80%. L-am avut și iarna trecută. Ținta ne o vom atinge și până intrarea în această iarnă de 80%, iar noi am plafonat deja prețul la gaze naturale pentru populație și pentru ceturi, începând cu data de 1 aprilie până la 31 martie. Reamintesc, producătorii au obligația de a vânde cu 150 de lei megavatul către furnizorii clienților casnici, cu 250 de lei megavatul către ceturile care produc energie termică și electrică. Considerați îndreptățită dorința președintelui PSD de a reveni sau redeschide discuția pe prețul reglementat și nu pe plafonarea prețurilor, pentru că spunea că e mai bună soluția reglementării, s-ar regăsi și ar avea un impact mai mare asupra bugetului. Eu cred că ar trebui să ne așezăm, să discutăm. Există o reglementare la gaz natural, avem practic un preț plafonat reglementat la gazul natural. Haideți să vedem, l-avem deja în funcțiune, să vedem cum funcționează acest lucru. Ce v-am zis eu de 150 de lei este practic un preț reglementat. Îl avem în funcțiune. Da, l-avem pentru... Aceeași întrebare mi-ați spus-o și cred că la începutul anului ce se va întâmpla după ce expiră ordonanța la 31 martie și ați avut răspunsul. O să aveți răspunsul și ce se va întâmpla de la 1 aprilie 2023. Haideți să funcționeze. Haideți să... Nu, eu, ca să mă pronunț eu acum ce se va întâmpla cu conflictul din Ucraina în 2023 sau la sfârșitul anului, ca să fim vizionari așa, să avem, cum spunea primul ministru, un glob magic, să vedem, nu avem cum. Haideți să vedem. Cum se va exercita, în ce condiții, dreptul de preemțiune al statului român pentru piața de gaze? Pentru că în caz de criză energetică să fie acolo că printr-o dispoziție ordin al Ministrului Energiei se poate... Hotărâre de guvern. Deci prin hotărâre de guvern, Ministerul Energiei propune și guvernul aprobă. În ce condiții puteți propune acest lucru? Adică ce ar trebui să fie întrunite ca... De exemplu, suntem într-o criză energetică. Și vom fi... Păi avem deja. Vor fi extrase gazele? Deci în 2027, repet, nu avem acum bagheta magică ca să știm ce se întâmplă în 2027. Ne-am pus în funcțiune anumite sisteme, în așa fel încât, dacă va fi nevoie, să putem acționa. Și cum putem defini o astfel de criză energetică? Criza energetică este definită în legislație. Avem planuri naționale de securitate în aprovizionare, deci avem legislația necesară ca să le activăm. Dar gazele care se vor extrage anul acesta vor fi folosite în principal pentru producția, pentru necesarul intern? Evident că sunt convins că cei de la Black Sea Oil and Gas vor vinde pe piața românească. Sunt obligați? Sau legea offshore și legea energiei electrice și ordonanța aceea pe care am dat-o și valabilă de la 1 aprilie se aplică și pe exploatărilor care nu au început și o să înceapă. Spuneați că odată cu exploatările și odată ce va crește și producția, se va vedea o reducere și în facturile oamenilor. Puteți să ne spuneți de când vor începe să vadă aceste efecte? Eu vă spun că un an de zile facturile oamenilor vor fi la gaze naturale, sunt plafonate. V-am spus prețul cu care se vânde către clienții casnici. Lăsați-mă să finalizez, vă rog. Prețul pentru clienții casnici și pentru ceturi. În momentul când vom avea o producție mai mare decât consumul, evident, gaz mai mult pe piață, presiunea pe preț va fi în momentul de față. Suntem dependenți toată Europa de gazul rusesc, iar gazul rusesc este manipulat de Federația Rusă încă din a doua parte a anului trecut. Aș reveni un pic la atacurile lui George Simion. Aveți de gând să mai faceți ceva, vreo plângere în afară de... Haideți să lăsăm, că minimalizăm subiectul legii offshore astăzi, care este probabil cea mai importantă lege care... Considerați... Grupul parlamentar a anunțat deja că va depune o sesizare la biroul permanentului. Ce le transmiteți colegilor de la PSD care spun că deși ați avut o majoritate, nu ați adoptat până acum acest proiect? A fost nevoie de PSD, cum spune domnul Ciolacu, să aprobați? A fost nevoie tot timpul de o majoritate. În 2019, când am venit, asta am spus și în Comisia de Industrie, nu s-a întrevăzut o majoritate în așa fel încât să-și asume un proiect de lege și acel proiect de lege să fie aprobat. Gândiți-vă ce s-a întâmplat în 2018, la început, când guvernul, dacă nu mă înșel, la acea vreme era condus de domnul
Tudose a venit cu un proiect de lege care a fost măcelărit în Parlament. Cum vedeți? De ce să ajungem în această situație? Am învățat din acele greșeli și până nu am avut această majoritate, legea nu a putut fi trecută. Cum vedeți faptul că sunt parlamentari de la PSD care erau și atunci au votat niște condiții economice, financiare mult mai drastice pentru companii care au descurajat și care au măcelărit această lege, cum spuneți. Și acum au votat. Eu cred că toată lumea și-a dat seama de acel lucru. Eu cred că au votat și atunci crezând că investitorii vor lua decizia de investiție, au văzut că nu și cred că pe proiectul acesta mai bun, îmbunătățit, își dau seama că, și toți ne dăm seama că se vor porni investițiile din Marea Neagră. Domnule ministru, cum se va asigura statul român că dreptul de preemțiune este respectat? Dați acea hotărâre de guvern, dar dreptul de preemțiune nu este prin acea hotărâre de guvern. Dreptul de preemțiune este automat la orice contract bilateral și îl exercită Autoritatea Națională a Rezervelor Statului. Deci și pentru orice contract bilateral îl are definit prin lege. Deci este deja și îl poate exercita sau nu. Mulțumesc! Mulțumim.